Bine ați venit la acest webinar la care cu onoare, mândrie și bucurie v-am invitat noi, edupedu.ro și Adservio, partenerii noștri în această după-amiază. Tema pe care o discutăm astăzi este una centrală pentru școala românească. Vorbim despre digitalizarea managementului școlar și avem și o subtemă cumva. Ne-am propus să demontăm sau să explicăm care sunt cele mai frecvente 5 blocaje în digitalizare și cum le poți depăși în anul școlar 2025-2026. Ne adresăm în special directorilor de școli, dar și colegilor din cancelarie, profesorilor. Numele meu este Mihai Peticilă, sunt jurnalist la o platformă de știri și analize din educație pe care poate dumneavoastră o urmăriți, edupedu.ro se numește. Sunt și cofondator al acestei platforme și mă bucur foarte mult și mă onorează să fiu astăzi aici. De an bun, digitalizarea este menționată constant în documentele oficiale. Știți că apare în programe de guvernare, apare în rapoartele internaționale, apare în promisiunile autorităților, apare ca deziderat de țară, legată cumva tot timpul de debirocratizare, pentru că debirocratizarea și folosirea tehnologiei în școli sunt obiective pe care noi, ca țară, le avem atât în fața OECD-ului, atât în fața Comisiei Europene, cât și pur și simplu la nivel de discurs central. Cu toate astea, pentru că, deși lucrurile, studiile, analizele interne și internaționale ne arată că profesorii consumă foarte mult timp pe chestiuni birocratice, avem o lentoare foarte mare în privința digitalizării și în privința debirocratizării. Asta ca politică publică. O declarăm, dar foarte puțin o și rezolvăm de la nivel central. Și atunci stă în sarcina fiecărui manager, fiecărui director de școală, pentru că aici sunt directori de școală, să facă lucrurile acestea în grădina lui. Adică omul sfințește locul și e foarte important lucrul ăsta, știți foarte bine, despre asta este școala. Nu e un subiect nou, toate rapoartele majore asupra educației, că vorbim de Comisia Europeană, de OECD, de Banca Mondială sau de institutele naționale, fac aceeași recomandare României. Fără digitalizare, sistemul rămâne blocat într-o birocrație sufocantă, pe care o știți mult mai bine decât mine și pe care probabil că o veți relua la începutul acestui an școlar, pentru că deși s-a spus că profesorul trebuie degrevat de toate actele și toate documentele și toate hârțogăraiele astea, de toată hârțogăraia asta, iată că nu avem nicio măsură în practică. Săptămâna trecută, de exemplu, Comisia Europeană a lansat raportul Investing in Education 2025, un document care reafirmă un principiu fundamental. Spending in education is an investment, not a cost. În traducere foarte simplu, educația nu este o cheltuială, ci o investiție strategică în capitalul uman, în productivitate și în inovații. Raportul atrage atenția că una dintre cele mai mari surse de câștig economic și social vine din modernizarea modului în care organizăm educația, iar digitalizarea este una dintre cheile acestei modernizări. Dacă adunăm toate vocile care ne recomandă, inclusiv cea a Guvernului României, care are, de exemplu, programul de guvernare, digitalizarea și debirocratizarea în educație, vedem un consens. Nu mai poate fi amânată digitalizarea. Dar e o condiție pentru a avea o școală modernă și pentru a da profesorilor timp să fie profesori. Nu putem ocoli însă elefantul din curtea școlii, pentru că în ultimele 2 luni schimbările produse au fost unele esențiale pentru sistem, poate nemai văzute până acum, pe așa o perioadă scurtă cel puțin. Am văzut că deciziile macro, cele de politici publice, se iau din birou în ultima vreme, dau peste cap școlile, destul de multe sunt imprevizibile și pentru un manager lipsa de predictibilitate este un dușman redutabil. De asta, fiecare director de școală poate schimba lucrurile în bine, le poate face ca în comunitatea sa să nu se resimtă atât de pregnant, dar trebuie să fie sprijinit pentru asta și să aibă aliați de nădejde. Proverbul prietenul la nevoie se cunoaște este valabil foarte, foarte mult aici. Școlile digitalizate au alături echipele tehnice și de suport ale instrumentelor digitale pe care le folosesc, evident dacă acestea sunt serioase. Așa că niciodată nu sunt singure, managerii mereu găsesc sprijin. Iar, un lucru foarte important, creativitatea IT-știlor cu care lucrați
și capacitatea lor de a găsi și de a identifica probleme și de a găsi soluții este uriașă. Și atunci e foarte important să aveți pe ce să vă bazați. Astăzi vom discuta concret despre asta, ce blocaje apar în digitalizarea școlilor, cum pot fi depășite, ce soluții există pentru a debirocratiza activitatea și, bineînțeles, ce înseamnă bune practici de digitalizare, fie în mediul rural, fie în mediul urban. Îi avem alături de noi pe doamna director Alexandra Hodnocu, de la Școala Gimnazială Budilă, județul Brașov, doamna director Ana Maria Chelaru, de la Liceul Teoretic Comandor Alexandru Cătuneanu din Iași, și pe domnul Lucian Țifui, este manager de dezvoltare la Adservio. Îi invit pe participanții care au nelămuriri, întrebări, chestiuni pe care vor să le adreseze, să le scrie în chat. Subiectele noastre le-ați auzit, sunt platformele de management școlar, catalogul electronic. Dacă pe parcursul discuției aveți nelămuriri sau aspecte pe care vreți să le aprofundăm, vă rog, puneți-le în chat. Voi prelua întrebările dumneavoastră și le voi adresa invitației. Haideți să începem. Cu acordul dumneavoastră o să încep cu doamna Alexandra Hodnogu, care, vă rog, doamnă, bună ziua, bine ați venit în primul rând. Bună ziua, bună ziua. Numele meu este Alexandra Hodnogu. Sunt directorul Școlii Gimnaziale Budila, județul Brașov. Dețin această, să zic, funcție de director de 2 ani de zile și consider că participarea mea la această conferință va aduce un beneficiu celor care sunt la debut și îi va ajuta totodată să se familiarizeze cu partea de digitalizare a școlilor. Spuneți-ne un pic și ce școală aveți, câți copii, câți profesori, ca să ne dăm seama că fiecare își proiectează. Avem o școală gimnazială cu nivel primar și gimnazial, cu un număr de 760 de elevi, de la clasa pregătitoare până la clasa 8-a, 45 de cadre didactice, dintre care doar 6 nu sunt titulare și mă bucură enorm de mult acest aspect. Comunitatea pe care noi o ajutăm să se familiarizeze cu tainele educației, să zic așa, este de etnie romă în mai bine de 90%. Lucru care nu ne demoralizează, ba din contra ne stimulează și mai mult și ne face să ne depășim limitele. Abia aștept să aflăm care sunt provocările și cum treceți peste ele. O să o rog și pe doamna Ana Maria Chelaru, să rămână, bună ziua, bine ați venit, să ne spună ce școală are, să ne spună câteva cuvinte despre dumneei și cum vede partea asta de digitalizare. Bună ziua, atât dumneavoastră cât și tuturor celor care participă la acest webinar. Mă bucur foarte mult că a trezit interesul unui număr atât de mare de colegi că participă și au această deschidere spre digitalizare. Poate mulți dintre aceștia deja sunt în curs de implementare sau poate chiar deja au experiență, dar este important să privim și ansamblul celorlalte școli care implementează și acesta este un lucru bun, că suntem cu toți alături. Numele meu este Ana Maria Chelaru, după cum ați spus și dumneavoastră, sunt director unui liceu din mediul rural, Liceul Teoretic Comandor Alexandru Cătuneanu. Școlarizăm 1200 de elevi pe 3 nivele de învățământ, primar, gimnazial și liceal. Școala noastră este cuprinsă și face parte oarecum de mai multe școli din localitate și localitățile alăturate, școala gimnazială Dumbrava și școala primară numărul 2. Și ne bucurăm că reușim oarecum să creștem pe toate planurile, atât din punct de vedere a digitalizării, cât și a infrastructurii și a populației școlare. Abia aștept să-mi spuneți dacă vă încurcă sau vă folosiți digitalizarea, să știți în permanență ce se întâmplă în toate școlile, mai ales că n-ați avea cum să fiți prezentă în toate structurile pe care le aveți. Da. Mulțumim foarte mult. Domnul Lucian Țifui, cu acordul dumneavoastră, ca să nu ne domnim, Lucian, te rog frumos să ne spui câteva cuvinte despre tine. Bine ai venit, este reprezentantul Adservio, manager de dezvoltare al acestei companii. Mulțumesc, Mihai. Vă salut, doamnelor. Salut toți invitații.
Felicitări că ați avut timp să participăm la acest eveniment. Da, eu sunt manager de dezvoltare națională la Servio, coordonez activitatea de promovare din cadrul companiei și, practic, ce facem noi? Venim și dăm o latură umană tehnologiei din spate. Vă ajutăm, răspundem la întrebări, clarificăm nelămuriri și mergem împreună în acest pas spre digitalizare, o digitalizare sănătoasă pe care noi ne propunem să o facem. Și abia aștept răspunsurile, întrebările și curiozitățile pe parcursul întâlnirii de astăzi. Perfect. Noi am conturat, pentru că știam din experiența colegilor de la Servio și din experiența directorilor care lucrează cu această soluție, câteva blocaje, să le zicem. Evident că nu e o listă exhaustivă și evident că dumneavoastră puteți avea și mai multe întrebări pe care să le urcați aici. Dar ne-am propus cumva să începem de undeva și să vă săltăm mingea la fileu și apoi dumneavoastră să ne întrebați ce considerați că merită lămurit. Așa că, cu voia dumneavoastră o să încep cu doamna Ana Maria Chelaru și rugămintea mea este să ne spuneți dinspre dumneavoastră cum ați început, cum v-a venit ideea digitalizării, de la ce probleme ați plecat, ce ați dezvoltat acolo, cum ați găsit soluția, cum le-ați prezentat-o colegilor. Noi deja implementăm acest catalog electronic de 3 ani, aproximativ. Și dacă la început, în 2021, când făceam parte din echipa de management a acestei școli, nu visam oarecum la implementarea unui catalog electronic, aveam preconcepția că doar marile colegii și licee din municipiu au această oportunitate, a sădit în mintea noastră că noi de ce nu. Și atunci implementarea catalogului a fost oarecum așa implementat și pe nepusă masă. Pur și simplu am primit o adresă din partea Inspectoratului Școlar Județean Iași că data de depunere a cererilor pentru școli pilot care vor implementa în anul școlar următor catalogul electronic, perioada este deschisă până la un anumit termen. Și atunci ne-am consultat cu câțiva colegi și Consiliul de Administrație, am pus pe masă nevoile noastre, provocările cu care ne confruntăm, pentru că noi școlarizăm foarte multe tipologii de elevi din multe medii, să le spunem așa. Avem elevi de etnie romă, deci ne confruntăm cu abandonul școlar, avem copii care provin din medii sociale scăzute și atunci situația la învățătură oarecum era plafonată din anumite părți și am observat faptul că colegii noștri erau acaparați de foarte multe sarcini și ne-am dorit foarte mult să luăm de pe umerii colegilor completarea catalogului și chiar și numărarea absențelor era la un moment dat un timp pierdut, mi se părea, pe care îl puteam folosi să ajutăm elevii. Cum a venit dorința asta? A venit dinspre dumneavoastră, în primul rând, echipa de management, sau profesorii au pus problema, în afară de adresa de la inspectorat, că asta e clară? V-ați gândit totuși că e o provocare? Atunci era și cu înscrierea pe o listă de pilotare, erau mai mulți pași. Colegii din cancelarie ce au zis? De regulă, de la noi pleacă inițiativa, de la echipa de conducere, în urma reacțiilor colegilor noștri. Când spuneam, trebuie să completăm o situație cu număr de absențe, deja vedeam crâncenarea de pe fețele colegilor noștri, am de numărat 1500 de absențe, sau în ideea aceasta. Și urmărind tot acest parcurs, am hotărât să propunem colegilor să implementăm catalogul electronic. Bineînțeles că, ca orice schimbare, vine și cu o reținere și am primit, oarecum, au privit colegii mei cu reticență, pentru că era nou și era de înțeles. Și mie, probabil, dacă mi-ar fi spus cineva la început, am zis că o să reușim noi să facem lucrul acesta, nu știu despre ce este vorba.
dar cu pași mici am reușit. Inițial am început cu introducerea datelor în platformă. Ne ajuta foarte mult faptul că putem să facem un import direct dintr-un Excel pe care îl exportăm din programul SIR. Au mai fost mici dificultăți, dar echipa de la tehnic, de la Adsevio, mereu ne-a răspuns. Eu a fost oarecum, mi-a plăcut ideea că Adsevio era din județul Iași și îmi place când partenerii noștri sunt aproape de noi, pentru că, nu știu, poate este o mentalitate greșită, dar am zis că dacă nu funcționează ceva, mă duc la ușă. Ia stați să Dar nu a vedem. fost. Ia N-a stați să fost vedem. cazul pentru că nici măcar nu știu unde este sediul. N-a fost cazul. Întotdeauna mi-au răspuns la telefon, au răspuns pe WhatsApp chiar, m-au ajutat, au stat cu mine în telefon. Uneori au făcut ei anumite proceduri în așa fel încât să ne ușureze nouă celor de la tehnic, că noi directori suntem și pe tehnic, să implementăm anumite situații și mă bucur foarte mult că împreună cu Adservio am crescut și am găsit soluții particulare școlii noastre. La un moment dat, chiar în primul an de implementare, nu se încadra în pagină rubricile care înregistrau un număr foarte mare de absențe. Am și spus că am anumiți elevi cu peste 1000 de absențe și în rubricile respective ieșeau din încadrarea din pagină. Orice făceam, nu reușeam să printez acel catalog, pentru că la sfârșitul anului școlar se printează, se predă de către profesorul diriginte sau învățător și se arhivează. Și întâmpinam această dificultate și în câteva zile chiar s-au rezolvat acest Mare lucru. lucru să existe acolo, de asta spuneam că să ai oamenii alături și să și rezolve chestiuni care probabil nu au fost prevăzute până în momentul respectiv. Atunci când apar probleme, ele pot fi rezolvate. Aș merge până la doamna director Hodnogu să vedem cum a fost și în cazul dumneei, începutul. Începutul a fost apoteotic, să zic așa, și cu foarte multe artificii, pentru că, la fel cum a spus și doamna director, noi lucrând cu cei de etnie romă și adăugând ceva nou, automat te izbești de, da, eu nu știu, eu nu pot, nu vreau, doar că noi i-am ajutat. Așa că am optat pe alegerea unei platforme cât mai simplu de utilizat, care să ne ofere posibilitatea generării unor rapoarte menite să ajute personalul didactic. Ne-am consultat între noi cadrele și am luat în vedere și dorințele unor părinți care doreau o transparență atât a notelor, cât și a absențelor și a conduitei elevilor. Motiv pentru care astfel i-am stimulat pe cei care nu voiau să ne fie alături să-și descarce acea aplicație și să urmărească live tot ce se întâmplă în școală cu copilul, ceea ce ține de partea de note și de absențe. Totodată, la fel cum am spus mai devreme, pentru mine imposibilul poate să devină posibil. Am vrut să am astfel de platformă în interiorul școlii pentru că vreau să o dezvolt și să arătăm că se poate, chiar și în mediul rural se poate și să nu mergem pe ideea doar la oraș au parte de lucruri bune, ci și la noi. Automat a fost greu la început, într-adevăr, însă cu instruirea primită din partea dumneavoastră, cu multă răbdare din partea informaticianului, din partea părinților, totodată feedback-ul și da și nu și încurajarea de a-și schimba perspectiva și de a-și depăși, să zicem așa, propriile lor limite.
ușurința cu care putem noi să trecem notele, să notăm conduita elevilor, să le transmitem informații părinților vis-a-vis de ședințele pe care le vom face și noutățile care apar. Automat acest lucru ne-a ajutat foarte, foarte mult. Repet, Adservio, echipa Adservio pentru noi cel puțin și nu numai din câte observ a fost întotdeauna alături, prompți și deschiși să ne asculte doleanțele, dacă pot să spun așa, să ne ofere sprijinul ori de câte ori a fost nevoie, motiv pentru care și primul consiliu pe care l-am avut anul acesta, pentru că sunt foarte multe cadre didactice noi, am debutat acel consiliu cu trainingul utilizării platformei și nu am mai văzut acea reticență din partea lor pe care o văzusem anul trecut, motiv pentru care m-am bucurat extraordinar de mult. Când am văzut cum se printează catalogul și cât de frumos arată și numărul de absențe pentru burse, pentru cei cu ajutor social și așa mai departe, am zis da, am făcut o schimbare majoră, o schimbare care la început părea să nu aibă o finalitate pozitivă, dar mergem spre mai bine. Am făcut lucrul ăsta înainte de a trimite inspectoratul acea înscriere a școlilor, da? Tocmai că auzisem zvonurile referitoare la faptul că acest catalog electronic ușor, ușor va deveni obligatoriu. Da. Și nu am mers pe ideea lucrăm la dublu, adică să avem și un carnețel în care să ne punem notele, dar să lucrăm totodată și pe platformă. Am zis doar dacă se blochează internetul, platforma, vă notați pe o hârtiuță și ulterior treceți absolut totul acolo. Eu îl consider un plus pentru noi ca unitate școlară și sper ca în anii ce vor veni și chiar și anul ăsta să adun cât mai mulți părinți pe platformă cu conturi ca să poată vedea absolut totul. Lucian Țifui. E important, așa cum îl văd eu din descrierile doamnelor directoare, practic e canalul de știri despre copiii noștri. Și canalul cu știri esențiale, ca să zic așa. Aplicația respectivă, practic, îți spune dacă a fost, dacă n-a fost la școală, evident ce s-a întâmplat acolo, comunicarea cu profesorul este mult înleznită și poate și cu directorul. Spune-ne cu ce blocaje apar în zona asta a școlilor. Ce găsiți voi de montat de câte ori aveți o discuție cu o școală? Cum se pune problema din partea directorului și cam care sunt lucrurile pe care voi le faceți ca să le rezolvați aceste frici, blocaje? Putem să le spunem în mai multe feluri. Bun, Mihai, hai să rezumăm un pic, da, noi Adservio suntem prietenul părinților, mai puțin al copiilor, până ajung să conștientizeze și lucrul ăsta, pentru că, doamnele director, cred că pot să vă spun cum a influențat numărul de absențe, dar până să ajungem la subiectul ăsta, da, într-adevăr, există câteva piedici, frici personale, mediul de lucru care nu-ți permite să fii atât de orientat spre o soluție pe care să o decizi singur, dar, într-adevăr, dacă e să mă leg de ceea ce au transmis și doamnele director, într-adevăr, o problemă ar fi conștientizarea pasului spre digitalizare, da? Dacă până acum vorbim și tot s-a vorbit de digitalizare, multă lume a pus egalul între digitalizare și achiziția de echipamente. Ei, trebuie să le dăm și suflet acelor echipamente și să venim cu soluții software adaptate astfel încât să ne facă viața un pic mai ușoară. Și, într-adevăr, dacă nu cunoaștem foarte bine fenomenul, avem o tendință de a rămâne în bula noastră, de a nu face pasul către necunoscut și cred că ăsta e unul din principalele temeri pe care le-am văzut până acum. Să știi, din partea cadrelor didactice există acea temere că poate vom fi înlocuiți, ceea ce nu cred că o să se întâmple. Calitatea actului educațional este dată de persoana din fața copiilor și cred că putem să stabilim legături mult mai sănătoase
persoană, cu un profesor cu elev, decât doar prin intermediul unei tehnologii și atât. Noi venim și dăm oportunitatea să folosiți tehnologia într-un mod inteligent, astfel încât să aveți timp pentru ceea ce contează. Și aici este vorba de actul educațional. Nu mi-aș dori să mai văd că profesorii își pierd timpul făcând tot felul de activități care pot fi automatizate. Și aici a fost dat un exemplu, număratul absențelor. Da, într-adevăr, cred că a fost un chin și este un chin pentru toată lumea. Dacă în momentul ăsta mai facem această activitate, sincer să fiu, nu știu câtă satisfacție poate să ne aducă în condițiile în care, odată ce avem o soluție de genul ăsta, informațiile sunt chiar la un click distanță și nu e un cuvânt prea mare. Da? Și mai sunt aspecte legate de buget, da? Pentru că în momentul în care se vede ce înseamnă adserviu și cum ar putea să fie aplicată o astfel de soluție de catalog electronic într-o școală, ajungem și la partea aceasta. Să știți că există soluții din partea noastră astfel încât să mergem împreună spre direcția aceasta de digitalizare sănătoasă a educației. La fel cum am făcut și în pandemie, când am pus la dispoziție platforma gratuit pentru toate școlile și atunci am fost un ajutor major pentru momentul respectiv. La fel facem și acum. A existat acel mesaj transmis de către domnul ministru, cum că școlile vor fi obligate să raporteze acele notele și absențele în SIR. Am făcut un pas înainte până a se oficializa acest demers. Noi vrem să punem la dispoziție platforma sub un modul minimal care să facă acest lucru. De ce ar trebui ca cineva din școală să-și piardă ani din viață ca să treacă în SIR note și absențe? Nu o să se întâmple lucrul ăsta foarte, foarte facil, dar noi de vreo 2 luni de zile la asta lucrăm. Să facem ca automat datele care sunt în Adservio să fie vărsate în SIR, fără ca cineva să stea să facă lucrul ăsta manual, și vrem să venim în ajutorul tuturor școlilor, chiar și acolo unde nu există buget, există o variantă minimală pe care puteți accesa, dar care să acopere o nevoie atât de esențială. Da. Mulțumesc frumos. E esențial ca lucrurile prin digitalizare să nu se complice mai mult decât erau și esențial ca atunci când voi identificați probleme să vă adaptați la ele și să le propuneți oamenilor rezolvări. Până la urma urmei, practic, asta e diferența între o soluție statală care se adaptează foarte greu la niște lucruri și într-o soluție dinamică și mereu pe fază pentru școala respectivă care o folosește. Noi asta facem. De 17 ani răspundem la tot felul de probleme. Venim cu soluții reale acolo unde e cazul. Da, aș reveni la doamna Chelaru, dacă poate să ne spună care a fost impactul folosirii. De ce se temea și ce ați descoperit, doamnă, când ați văzut, nu știu, în primul an de implementare, cât se schimbă lucrurile și în comunicarea cu părinții, și în comunicarea cu profesorii, evident și cu elevii. Ce lucruri pe care le-ați menționa interesante pentru un director de școală ar fi legate de un instrument digital cum este catalogul electronic? Deși implementarea a necesitat un efort suplimentar până ne-am adaptat și până am început să cunoaștem foarte bine această platformă, până la final am realizat lucruri extraordinare pentru comunitatea noastră școlară și am acoperit anumite nevoi. Bineînțeles că se poate mai bine de atât, dar suntem pe drumul cel bun. Încă din primul an de implementare am reușit să scădem numărul de absențe considerabil, la aproximativ 10.000 de absențe mai puțin decât în anii anteriori, și să reducem abandonul școlar de la 3 elevi care au abandonat cu un an în urmă la un elev. Dar cum se întâmplă reducerea abandonului școlar? Practic, care e mecanismul pe care l-ați observat? Aici probabil au intervenit mai mulți factori, pentru că platforma Adservio și de management educațional este poate un ajutor în
prevenirea acestor provocări. Ajută, Deci dar facilitează ceva. împreună, sigur, împreună cu mai multe proiecte implementate, am reușit să ajungem la acest rezultat. Am urmărit mai ușor elevii și numărul de absențe și am intervenit din timp. Ne-au ajutat și celelalte programe, sistemul de burse, masă sănătoasă, proiectele prin PNRR și, bineînțeles, împreună și cu Adserviu am reușit să realizăm lucruri frumoase aici în școala noastră împreună cu colegii mei și să îi facem și pe părinți să înțeleagă importanța școlii. Doamna Hodnogu, aveți problema asta a abandonului școlar? Care se rezolvă ceva prin faptul că, nu știu, există o comunicare mai bună cu părinții, că există pentru dumneavoastră o perspectivă mai bună, că presupun că vă puteți extrage în orice moment date din aplicație ca să vedeți cum stau lucrurile. Cum era dumneavoastră? Și noi ne confruntăm cu acest abandon școlar. În schimb, școala la noi, spre exemplu, a fost implicată în foarte multe proiecte, mai mici sau mai mari, stimulând elevii să vină la școală și să se autodepășească și creând ateliere cu ei pe care le-am făcut în așa fel încât să nu țină doar de partea de școală, ci să țină și de viitorul lor. Într-adevăr, transparența către părinți vis-a-vis de note, vis-a-vis de absențe, a avut un impact puternic. De ce? Pentru că, dau un exemplu concret, a venit o mămică și ne-a întrebat, eu am trimis fata la școală, de ce are absent în ziua aia la materiile respective? Am mers la clasa aceea, am prezentat doamnei orarul și am sesizat că ultimele 2 ore avea absent și fata încă nu ajunsese acasă. Ulterior să aflăm că ea a plecat de la școală. Deci a chiulit. Și s-a mai întâmplat la un alt părinte să vină tot așa, de ce are absent, să observăm și să sesizăm faptul că el nu venea la primele ore, da, își pierdea timpul pe drum și automat, văzând acest lucru, unii dintre ei au recurs și la metoda conducerii copilului la școală, adică să te văd eu că ai intrat pe poarta școlii. Am ajutat totodată vis-a-vis de plecat din timpul orelor și de la ultimele ore, am ajutat, să zicem, și părinții și cadrele didactice prin mobilizarea următoare: cheia pe poartă. S-a încuiat poarta, nu mai iese nimeni. Nu le-a convenit, într-adevăr, a fost iarăși o schimbare majoră. Ei obișnuiți să vină să se perinde prin curtea școlii, dar am zis cât sunt orele în desfășurare, niciun alt părinte sau o altă persoană care este din afara școlii nu mai intră. Vis-a-vis de abandon, ne luptăm în continuare cu acest lucru. Încercăm să îi facem în primul și în primul rând pe părinți, conștienți de faptul că școala îi va ajuta pe copii să... Bine, aici e o psihologie inversă, ce-i drept. Le-am spus părinților ceva de genul că vor ajuta copiii pe viitor cu ceva bănuți pe părinții care vor fi bătrâni și vor avea nevoie de sprijin financiar, lucru care a ajutat foarte mult. Deci, când mergi pe punctul ăla sensibil, automat ai de câștigat. Legat de partea de debut, să zicem, în momentul în care am observat că ai mei colegi se confruntă cu actualizări peste actualizări pe telefon, da? Pe această aplicație, am pistonat și mai mult primăria să ne trimită acele achiziții din PNRR și anume laptopurile. Și automat am dotat toate sălile de clasă cu laptopuri și vine mult mai ușor. Adică ți-ai păstrat acolo ID-ul, te-ai logat când ai ora, pentru că la noi orele se desfășoară diferit, să zicem așa, și anume aproape fiecare profesor are cabinetul personal, iar elevii ca în străinătate se mută de la o sală de clasă la alta. Și nu, îți vine mult mai ușor să întreții și clasa, să îți desfășori într-un alt fel de mediu orele.
Deci e și titular pe o sală de clasă, profesor. Cam așa ceva, da, da. Adică unii dintre ei chiar și-au rupt din timpul personal, au venit inclusiv în weekenduri, cel puțin acum, din câte am văzut, sunt colegi care vor veni în weekend să-și amenajeze sălile de clasă și să-și le facă cum își doresc. Vorbesc în principal de doamnele învățătoare. Iar vorba mea către ele a fost, nu știu cât de, să zicem, deontologică este, însă sunt și eu om la rândul meu și le-am spus să-și facă de cap, numai să fie plăcut, să fie în limita posibilităților lor financiare, dar și a școlii, că la urma urmei suntem într-o instituție. Bineînțeles. Vreau să vă întreb, doamna Chelaru, cât de greu e de folosit o platformă de genul ăsta? Nu știu, poate sunt oameni în discuție, cu siguranță sunt care nu au și sunt interesați. Ce înseamnă să folosești? Te încurci acolo, dacă te încurci mai poți să ieși, ștergi totul, aoleu, unde s-au dus absențele? Ce întâmpină un profesor, un director, în momentul în care folosește o aplicație de genul ăsta de catalog electronic? Această aplicație este cât se poate de intuitivă. Cred că orice persoană care folosește un smartphone și are poate o rețea de socializare sau chiar un WhatsApp, poate folosi cu ușurință Adservio, pentru că este foarte intuitivă. În ziua când avem ore, este un calendar, ni se afișează clasele, doar trebuie printr-o singură atingere, intrăm în clasa respectivă și accesăm clasa respectivă și putem să notăm sau chiar spunem absențe. Deci aveți și orarul, adică profesorul știu că era, fiecare elev știe ce orar are, dar și pentru profesor era o provocare, la ce clasă, unde, ce catalog să-mi iau, fuga în cancelarie să-l iau, n-a venit de la profesorul precedent, mai trebuie să-l aștept un pic, că nu știu unde e. Erau niște situații așa în epoca catalogului clasic. Deci, cumva, vă e foarte clar și dumneavoastră ce aveți acolo. Orarul este pentru toată lumea în aplicație. Vă și ajută să-l faceți la începutul anului școlar? Da, ne ajută să-l facem. Noi încă nu am reușit să atingem toți acești pași, pentru că nu reușim noi să fim atât de deștepți pe cât este platforma. Știți că uneori dispozitivele sunt mult mai deștepte decât noi, dar avem această posibilitate și asta ajută foarte mult. Din acest an începem să implementăm și semnarea condicii în format electronic pentru a nu mai urmări condica în format fizic. Avem totul digitalizat și acesta era ultimul pas care putea fi făcut în digitalizare, noi fiind deja dotați din toate punctele de vedere. Doamna Hotnogu, câștigați timp sau pierdeți timp cu digitalizarea? Eu mă distrez cu digitalizarea, vă spun sincer, pentru că am auzit cuvântul condică și anul trecut, în permanență, lăsam mesaje pe grup cu semnarea condicii și vis-a-vis de faptul că nu-mi place să văd roșu în fața ochilor. Și anume, acea condică, ce presupune? Ai toate cadrele didactice și observi zilele în care nu și-au semnat condica și ele sunt numerotate, sunt contorizate acolo. La un moment dat vezi 30, 40 de ore, 50 de ore neefectuate și numai ce auzi pe doamna director de la Budila că începe să scrie pe grup că trebuie semnată condica. Nu dau nume niciodată, nu nominalizez pentru că nu este corect. Deci, în dreptul fiecărui profesor, el știe și dumneavoastră. I-am cam obișnuit cu un RAF pentru că le scriu în privat și le zic și zilele în care să semneze condica. Dar consider că nu e neapărat un RAF, ci pur și simplu un ajutor. Da, uite, aici eu observ și o chestiune, poate pentru directorii cu școli mai mari sau cu școli cu multe structuri sau pot să vadă și dacă profesorul merge la oră. Are dublă verificare, odată prin condică și odată prin faptul că se întâmplă lucruri în clasa respectivă unde are ora. Adică e probabil un instrument și pentru asta, că s-a pus la un moment dat public problema ce facem cu profesorii care nu merg la ore. Nu sunt mulți, dar trebuie rezolvate cazurile respective.
Corect, corect. Și vis-a-vis de notarea elevilor, lunar verificăm dacă s-a pus minimum de note pe fiecare disciplină, ca noi să ne putem genera acele rapoarte. Și absențele la fel. În momentul în care noi trebuie să dăm rapoartele pentru absențe, pentru burse, noi blocăm să nu se mai motiveze, să nu se mai pună alte absențe, pentru că, din punctul nostru de vedere, o lună întreagă ai avut la dispoziție să pui, să ștergi, să modifici, să motivezi, da? Și automat, gata, se oprește. Nu știu, din punctul meu de vedere, platforma este un punct de distracție, dar și un facilitator în transparența a ceea ce presupune notare, absențe, rapoarte, corect, nu știu, perfecțiunea aceea a catalogului. Deci, repet, în momentul în care l-am printat și am văzut și în absențele corect calculate și notele frumos aranjate la linie, deci pe mine cel puțin chestia asta mă încântă extraordinar de mult. O să fac din nou un apel către colegii care ne urmăresc, colegii dumneavoastră care ne urmăresc, să ne adreseze întrebări în chat și o să le preiau și le voi adresa participanților. Puteți să scrieți acolo ce lucruri vreți să aflați despre un instrument de digitalizare al managementului școlar, exact cum este acesta despre care vorbim. Întrebare pentru doamnele directori, de la doamna Flori Pintilie. Legată de tema digitalizării abordată, folosiți și alte soluții digitale față de catalogul școlar pentru eficientizarea activităților? Vă rog. La școala Budila nu se folosește altceva pentru că există riscul să-i bulversăm pe părinți și există riscul să fie transmisă o informație eronată, motiv pentru care mergem doar pe principiul acesta și de asta ne luptăm în continuare cu crearea acelor conturi pentru părinții care nu au. Doamna Chelaru, folosiți și alte soluții digitale în afară de catalog? Nu, pentru managementul școlar nu folosim altă aplicație, altă platformă. Această platformă oferă absolut tot ce avem nevoie, plecând chiar de la statistici. Am observat că și inteligența artificială a fost adăugată, ne face o narațiune foarte frumoasă, nici nu trebuie să trag concluziile pentru că mi se spune cam tot ce s-a întâmplat în săptămâna precedentă și ne ajută foarte mult. Doar ne ajutăm cu platformele educaționale care ne sprijină să ne desfășurăm activitatea la clasă. Uite, doamna Loredana Neagoie ne întreabă dacă notele se scriu și pe hârtie sau mergeți doar cu acest catalog electronic? Nu, exclus, exclus. Doar catalog electronic, nu aș fi vrut să pun pe umerii colegilor mai mult decât ar fi fost necesar. Am plecat din start cu ideea de a folosi exclusiv catalogul electronic. Dar mai devreme, doamna Hotnogu ne povestea că sunt În la dungă, cazul- aranjate notele. Unde sunt la dungă? Ce se întâmplă? Cine face treaba asta? Mă refeream la vedeți? la catalogul Adservio și mă refeream la faptul că felul în care el este printat, adică felul în care el arată după printare, e perfect, cel puțin pentru Pentru mine. cei care poate nu știu exact cum se întâmplă, înțeleg și știu din ceea ce am relatat și noi că în continuare există obligativitatea prin ordin ministerial ca toate catalogele să fie printate la finalul anului școlar. De asta ajunge să discutăm și despre hârtie și despre faptul că e Da, printat. pentru că ele se inventariază. Am achiziționat și o hârtie specială care să le facă să apară ca niște cataloage vechi, cum ar veni. Legat de întrebarea doamnei, eu am sugerat cadrelor ca în cazul în care platforma se blochează sau se actualizează, ele să aibă acel carnețel lângă, da? Și să-și noteze, iar ulterior, dacă se deblochează totul prin absurd, adică ca și idee, să-și noteze aceea notă. Dar nu, mergem strict pe așa ceva. Domnul Țifui,
Lucian, Merg. uite, ne întreabă cineva, de fapt nu e o întrebare, este o afirmație, că sunt mulți părinți, mai ales în mediul rural, care preferă doar comunicarea pe grupul de WhatsApp. Ce opțiuni de comunicare avem în catalogul electronic? Cum se desfășoară? Există și acolo un chat pe care tu poți să-l ai cu părintele? Cum e comunicarea? Da, într-adevăr, este o soluție nu doar de catalog electronic, este o platformă de management educațional care integrează mai multe softuri educaționale într-un loc și are rol și de a facilita comunicarea între părinți, elevi și școală. Există o modalitate prin care se pot transmite mesaje, sunt informații unidirecționale care sunt strict cu scop informativ și atât, da? Puteți să transmiteți mesaj către toți părinții dintr-o clasă, avem ședință în data de în locația X, dumneavoastră ca director puteți transmite către profesori când aveți o anumită ședință și există și posibilitatea de a face acele grupuri astfel încât să înlocuiți acea comunicare pe WhatsApp. De ce încurajăm noi să se mute comunicarea în Adservio și să păstrați inclusiv informațiile oficiale cu documente în Adservio? Pentru că vorbim aici de securitatea datelor. Suntem o platformă auditată de KPMG, iar la capitolul securitatea datelor nu prea se joacă nimeni cu acest subiect. Da? E mult mai sigur folosirea Adservio decât utilizarea altor soluții de comunicare existente. Și din experiența părintelui pe care pot să vă relatez cumva, atâta timp cât e pe WhatsApp, discuțiile trenează, pot să continue la nesfârșit. Pe un mediu, pe o platformă dedicată, te menții cumva în cadrul discuției și nu o iei pe câmpii. Încă o întrebare pentru Lucian. Când va fi disponibilă funcționalitatea de updatare automată cu datele din SIR? Dacă ne puteți da detalii, întreabă domnul Andrei Lup. Da. La momentul ăsta suntem în discuție, v-am spus, de peste 2 luni de zile împreună cu reprezentanții Ministerului. Ce se va face efectiv? Ministerul nu va dezvolta un catalog electronic, da? Ei au modulul în SIR de vreo 12 ani, dar el nu este utilizabil. Ei vor pune la dispoziție un API prin care toți furnizorii de catalog electronic se vor conecta și vor genera acele date pe care dumneavoastră ca profesor le încărcați, le vor genera direct în SIR. Asta ar trebui să se întâmple, noi la asta lucrăm și vă garantăm că lucrul ăsta o să fie cât se poate de simplu și de ușor. Dumneavoastră nu va trebui să faceți absolut nimic în sensul ăsta. Pentru directorii și secretarii care se gândesc că vor trebui să facă de mână trecerea aceasta, ce înseamnă practic migrarea datelor prin platforma voastră? Cât durează, propriu-zis, și ce trebuie să știe în scenariul în care se va întâmpla asta? Evident, vorbim deocamdată pe o ipoteză care a pornit de la câteva declarații date de oficiali din Ministerul Educației. Pot să spun principial cum va fi, va exista o anumită perioadă de migrare a datelor, nu va trebui să se întâmple absolut nimic de către cei din școală, personalul școlar nu va trebui să facă absolut nimic, se va stabili o anumită zi din săptămână, o anumită oră în care se va face migrarea automată către SIR. Da? Intervenția personalului școlar nu e nevoie să apară. Doamna Chelaru, vreau să vă întreb dacă le-ați mai spus și altor directori de faptul că poate e interesant să meargă spre digitalizare, dacă v-au întrebat cum este, dacă la discuțiile pe care dumneavoastră le aveți în cadrul inspectoratului, în cadrul colegial cu directori din județ sau cu directori din țară, în conferințele în care mergeți, se discută și lucrul ăsta și dacă sunt întrebări din partea dumnealor sau nu ați întâlnit până acum? Sigur că la întâlnirile cu directorii este una dintre, sau este unul dintre subiecte acesta catalogul electronic, mai ales că în multe școli din mediul rural s-a implementat Programul Național de Reducere a Abandonului Școlar, acel PNRAS, poate s-a auzit, unde multe școli din mediul rural au avut posibilitatea de a achiziționa această platformă, un abonament la această platformă și care a ajutat în implementarea acestui proiect. Și atunci, în discuțiile noastre, vorbim despre avantajele catalogului de la Adservio, bineînțeles discutăm și despre alte platforme,
Dar eu le prezint toate avantajele și pot spune cu sinceritate că mi s-a părut o platformă intuitivă care s-a actualizat întotdeauna la nevoile școlii și a particularizat anumite aspecte pentru a ajuta școala în sine, o anumită școală, nu neapărat la general. Mulțumesc. Doamna Hotnogu, vreau să-mi spuneți cum vedeți dumneavoastră partea aceasta de soluție din perspectiva finanțării. Nu vreau să dați sume, dar vreau să vă întreb, trebuie să fiți o școală bogată ca să vă puteți permite o soluție de digitalizare care eficientizează treburile acolo? Sau cum găsiți dumneavoastră resurse? Cum ați găsit? E complicat? E ceva de neînchipuit? Resursele noi le-am găsit tot prin PNRAS, da, și într-adevăr ne-au ajutat foarte mult. Acum, având în vedere faptul că acest catalog electronic este obligatoriu, cu siguranță felul în care se va face bugetul de la an la an va putea fi, să zicem așa, permisiv și pentru Curtea de Conturi când achiziționezi astfel de platforme, pentru că trebuie să ții cont de anumite aspecte în momentul în care îți faci bugetul, trebuie să vezi exact ce îți permiți să iei, ce nu îți permiți, ce ai voie, ce nu ai voie. Iar plata consider că rămâne la latitudinea fiecăruia, atât a achizitorului cât și a furnizorului, vis-a-vis de cum se va face, lunar, trimestrial, negociere de preț și așa mai departe. La fel cum a spus și colegul dumneavoastră, din punct de vedere al sumelor, a ajuns să fie permisiv pentru că automat școlile, după tăierile acestea, nu prea mai au posibilitate financiară, dar au obligația de a-și achiziționa o astfel de platformă. Chiar e important să abordăm și chestiunea asta și vreau să vă întreb, doamna Chelaru, cum vedeți dumneavoastră partea aceasta de ajutor, pentru că sunteți o școală mare, o școală cu multe structuri. Spuneați la începutul discuției că aveți mai multe structuri. Câte structuri și la ce vă ajută să știți în orice moment ce se întâmplă peste tot? Personal, pe partea aceasta de management, îmi oferă un ajutor foarte mare pentru că urmăresc evoluția elevilor din toate școlile pe care noi le avem în subordine. Și nu mai este nevoie să merg în unitatea respectivă pentru a verifica catalogele sau Condica. Pur și simplu urmăresc de la birou ceea ce se întâmplă și o pot face mult mai des, pe când până acum era mai greu. Poate urmăream o dată la săptămână sau o dată la 2 săptămâni. Dar acum pot urmări mai cu ușurință și, cum am spus, putem să intervenim și mai repede în anumite cazuri unde observăm acest lucru, pentru că această inteligență artificială care a fost introdusă pe platformă ajută la a preciza concret unde sunt problemele, la ce clase, la ce nivel, în ce zi și pur și simplu ne trimite direct la acea secțiune să urmărim care a fost problema, să discutăm cu profesorii, diriginții și toate persoanele implicate. Bineînțeles, și părinții sunt alături de noi și urmăresc evoluția copiilor. Avem această transparență și ne bucură pentru că este în avantajul elevului și m-aș bucura ca această modalitate de a urmări evoluția școlilor să fie obligatorie. Uite, o întrebare pentru Lucian. Este aici un părinte, doamna Stoian Cecilia Andreea, care ne întreabă dacă se poate folosi platforma și la nivel preșcolar sau aveți în plan vreo aplicabilitate și la nivelul acesta. Aici aș completa și eu cu faptul că la nivel preșcolar sunt obligatorii deja de anul trecut acele rapoarte anuale, portofoliul educațional, deja și la învățământul primar și probabil că e de super ajutor să ai datele deja stocate.
Da, noi asta ne-am propus în momentul în care am avut această inițiativă. Am avut un vis de a oferi o soluție care să acopere nevoia educațională a copilului de la grădiniță până la universitate. Și pot să spun că asta facem. Da, este o platformă adaptată și pentru copiii de grădiniță. Într-adevăr, ei nu au note, dar au insigne calificative, au un raport zilnic în care educatorul poate specifica cât a mâncat, dacă a dormit și cum se simte. Există fișe de evaluare care se folosesc când se trece de la clasa pregătitoare, de la grupa mare către clasa pregătitoare. Există rapoarte de absențe pe care le puteți folosi și integra în activitatea din grădiniță și e foarte ușor de gestionat trecerea de la o unitate de învățământ către altă unitate de învățământ, de la grupa mare către clasa pregătitoare, pentru că e deja acolo ca secretar, am deja toate informațiile și doar fac trecerea iarăși printr-un simplu click. Mulțumesc, mulțumesc. O singură chestiune te-aș mai ruga să completezi, pentru că cred că e importantă pentru oamenii care ne urmăresc. Ce înseamnă practic implementarea, adică așa, cronologic, că e începutul anului școlar. Sunt foarte multe schimbări pe capul școlilor acum. Ce opțiune aveți voi? Pentru că ai văzut mai devreme, doamna Hodnogu zicea că școlile sunt strâmtorate în perioada aceasta. Ce opțiune aveți voi și prin trial-ul pe care îl folosiți, prin versiunea gratuită pe care o acordați și ce înseamnă fizic pentru o școală să implementeze din experiența voastră platforma? Bun, hai că sunt două subiecte de discutat aici. Cum implementezi platforma? Care sunt pașii? Unu, din partea de Servio va fi alocat un reprezentant tehnic pe fiecare școală în parte. Acesta va sprijini reprezentantul școlii care va avea acces la SIR pentru a descărca datele de acolo și a le încărca în platforma. Sunt câțiva pași de implementare. Îmi import elevii, import profesorii, creez clasele, materiile și le aloc pe clase și, practic, ăștia sunt pașii prin care eu îmi generez școala într-o platformă de management educațional. În toți pașii ăștia veți fi sprijiniți de reprezentantul tehnic. Apoi se fac două tipuri de traininguri, un training pentru echipa de profesori și un training pentru echipa de management. Da? Iar mai apoi, pe parcursul colaborării cu noi, orice fel de întrebare, orice fel de curiozitate, orice fel de informație vreți să vă generați din platformă și nu știți cum să o faceți, puneți mâna pe telefon, apelați la acest reprezentant tehnic sau aveți aceste soluții deja încărcate în platforma dumneavoastră sub forma unor articole deja scrise. Dacă veți da căutare, veți regăsi acolo articolele scrise sau un chat cu ei. Da. Iar și partea a doua? Partea a doua, da, în ceea ce privește soluția pe care am propus-o noi pentru toate școlile, este o soluție minimală prin care școala are acces la note, absențe, generarea de catalog și raportarea acestor informații în SIR. Da? Pe lângă toate acestea, părintele va fi informat o dată pe săptămână cu un sumar al activității copilului, dar doar pe e-mail. Da? Toate celelalte funcționalități intră pe un modul care se plătește și care se adaptează în funcție de nevoile școlilor și putem ajunge până la generare de rapoarte cu inteligență artificială despre care s-a discutat. Și pentru a obține gratuitatea aceasta, ce trebuie să facă oamenii? E complicat să se înscrie, trebuie să vă ceară acceptul, cum e acolo? E ca un cont de mail, de Facebook, să facem o analogie ca să înțelegem. Apelați la reprezentantul nostru local sau mă puteți suna pe mine direct și eu să Ne poți arăta și cum arată în interior catalogul ca să înțelegem despre ce e vorba? Te rog. Haideți să facem așa o scurtă prezentare, pentru că s-a vorbit despre note și absențe introduse. Astea sunt, de fapt, două aspecte esențiale, două date de intrare de care am obligatoriu nevoie pentru a genera tot ce înseamnă parte de raportare din spate. O să vă dau un share screen rapid. Asta este contul unui profesor. Va trebui să intru pe o clasă, să zicem că predau matematica la 6A, iar ceea ce trebuie să fac eu, dacă e să reduc totul la minimal, da? Cum am spus că avem o variantă esențială, să pun note, dau click pe notează, data e deja pusă, selectez nota și apoi iarăși click pe notează, cât se poate de simplu, iar apoi dacă vreau să mă duc pe absențe, dau click pe pune absențe, data e deja pusă, click iarăși pe pune absențe. De aici pleacă totul, de la numărarea absențelor, generarea automată de medii,
statistici cu note, absențe, evoluția copilului. Deci, practic, am încercat să simplificăm cât de mult se poate procesul, astfel încât, pornind de la 2 date esențiale, noi în spate să generăm un algoritm care să înlocuiască acel efort manual de a număra, de a calcula, de a genera niște statistici și de a trage niște concluzii. Iar ca director, da, mi este foarte simplu să pot să gestionez toată activitatea din școală și să-mi generez, fie că sunt director sau secretar, toate documentele necesare, de la catalog, foi matricule, fișe școlare, adeverințe și diplome, până la statistici pe elevi, pe note, medii, absențe și inclusiv rapoarte pe SCIM și CEAC. Da? O să vreau să detaliem subiectele astea cu cei interesați, astfel încât să nu acapărăm acum momentul, doar vă spun că soluția există, nevoile pe care le aveți sunt acoperite printr-o platformă de management educațional care deja are vreo 17 ani de activitate în spate. Sunt alți directori și profesori ca dumneavoastră care au venit cu feedback și cu provocări către noi și am adus-o până în punctul în care să acopere o mare, mare parte din nevoile dumneavoastră. Da. Mulțumim, Lucian. Doamna Chelaru, aveți profesori care lucrează și în școli cu catalog clasic? Ce vă zic? Cum li se pare că trec de la evul mediu la modern, de la o oră la alta? Dacă aveți, și ce vă zic? Cred că e vis. Asta e răspunsul. Vis. Sincer, mai puțini profesori avem într-adevăr care încă notează în catalogul clasic, pentru că noi, marea majoritate a colegilor sunt profesori titulari și au la noi marea majoritate a catedrei, dar am observat o bucurie atunci când află la începutul anului școlar că la noi notarea se face pe catalogul electronic. Deci e o soluție. Doamna Hodnogu, cum v-a ajutat în perioada asta de, să-i zicem, bulversare, să-i zicem, imprevizibilitate, mă rog, incertitudine, faptul că dumneavoastră aveți catalogul și vă puteți baza pe acele date și puteți să jonglați cu clasele, cu datele, cu elevii. Vis-a-vis de statistici, pe noi ca unitate școlară ne-au ajutat foarte mult, deoarece veneau termene, cum spunea unul dintre colegi, cu dată de ieri, pe care trebuia să le dăm extraordinar de repede și la fel cum se întâmplă la fiecare sfârșit de an școlar și început de an școlar, sunt acele statistici cu mediile pe clase, câți abandon, cât la sută, procentaj și așa mai departe. Ori în cazul nostru ne-a venit foarte ușor să ne uităm pe rapoartele per unitate, per clasă și să facem doar acel mic procentaj și să completăm statisticile respective. Acum o să urmeze o perioadă alambicată. Începutul școlii e o chestiune foarte frumoasă, se întorc copiii, o școală fără copii în ea este pur și simplu o clădire, dar o școală cu copii în ea exact cum trebuie, dar o să vină și chestiuni birocratice în dreptul dumneavoastră. Mă gândesc la dosarele pentru burse, mă gândesc la toate lucrurile care se întâmplă în perioada aceasta. Aici vă ajută în vreun fel faptul că aveți datele digitalizate și numele și tot Pe ce... partea de burse, nu știu cât ar putea să ne ajute, că noi oricum trebuie să solicităm părinților total alte documente față de cele care sunt furnizate de către platformă. În schimb, pe parcursul anului școlar ne-ar ajuta, sau de fapt la sfârșitul anului școlar ne-ar ajuta să căutăm mai ușor elevul și să vedem dacă cumulează, să zicem așa, acele condiții, și anume 20 de absențe plus corigență ca el să nu mai beneficieze de bursa respectivă. La început de an, da, într-adevăr, o să fie o nebunie. Încerc să fiu alături de colegi și să-i susțin în tot ce reprezintă partea asta birocratică și dacă există o posibilitate să-i ajut cu platforma în completarea documentului, ceea ce este puțin probabil, o voi face cu siguranță. Bun, mulțumesc frumos. Lucian, uite, ne întreabă cineva cum motivezi o absență. Ne poți arăta? Chiar sunt curios. Ne-ai arătat cum pui absența, dar chiar sunt curios să vedem și cum se motivează până la urmă urmei. Vreau să încheiem într-o notă bună.
întâlnirea Îmi noastră. place când există acea curiozitate, da, pot să vă arăt. Lucrurile sunt gândite să fie la fel de ușoare. Platforma e dezvoltată împreună cu psihologi, da, astfel încât eu să fac cât mai puțin pași în platformă, să nu ajung să greșesc, chiar dacă greșesc, să pot să corectez. Da? Bun, intrăm din nou pe clasa a 6-a, văd aici că am deja un absent, dau click pe pune absență, mă duc pe acel absent și voi avea două opțiuni, șterge sau motivează. Simplu ca bună ziua. Da. Dreptul acesta îl are profesorul de la clasă și cum se întâmplă? Poate să îl aibă și directorul sau dumneavoastră știți mai bine, nu știu. Cred că doar profesorul poate să motiveze, nu? Să vă spună, domnule director. Da. Bine, rămâne Motivarea o... absențelor se face fie de diriginte, fie de învățător, fie de director, fie de echipa de management și anume secretar, informatician. Deci e mai complexă. Exact. Și Hai. notele, în momentul în care doresc cadrele didactice să anuleze o notă, da? Ca să nu mai fie acea nu neapărat ștersătură, că noi înainte tăiam, semnam, puneam ștampilă. Acum, ca să nu mai există acea problemă, solicităm acordul directorului și ni se dă aprobarea ca să motivăm nota sau să o ștergem. Ca să simplificăm lucrurile, profesorul poate să motiveze un absent sau să șteargă un absent într-un anumit interval de timp stabilit de către conducerea școlii. Dacă Ceea ce am expiră spus acest mai interval, devreme. dacă expiră acest interval de timp, într-adevăr, e nevoie acordul echipei de management, ceea ce e corect, pentru că până la urmă sunt niște date pe care nu vreau să nu-mi doresc să fie alterate oricând, la orice oră, de către oricine. Da? Și există acea posibilitate de a bloca catalogul, ați spus-o doamna Hotnogu, în momentul în care fac o raportare către ISJ, de exemplu. Ca să extragi datele și să știi că sunt aceleași și nu mai fluctuează. Da. Bun, mulțumesc mult. E important pentru profesor să știe că există adaptabilitatea aceasta, pentru că una e lucru cu catalogul de hârtie, pe care îl cunoșteai și suporta mai multe, și alta este lucrul cu datele și cu aplicația digitală și e important să știm și asta. Mănâncă mult aplicația respectivă pe telefon, consumă multe resurse, îți descarcă telefonul. Cum o considerați, doamnelor directoare? Vă incomodează, ca să zic așa, sau e o chestiune firească? Le aveți și pe telefon și pe laptop? Presupun că aveți acces peste tot la toate. O folosesc doar de pe laptop, cum este mult mai ușor. Am descărcat aplicația pe telefon, dar prefer să-l folosesc pentru totuși totul altceva telefonul. Laptopul e sfânt, e mai mare, văd totul, nu există posibilitatea să greșesc. Și cum nici mie nu convine să mă uit pe telefon pentru a putea pune absențe sau a putea pune note sau a putea genera anumite rapoarte, la fel nu am vrut nici cadrele didactice și mă întorc la ce am spus anterior. Da. O singură mențiune ar mai fi. Ne întreabă cineva cum se trec scutirile medicale la educație fizică și sport. Eu am văzut că există o rubrică de observație acolo la absență, dar spune-ne tu, Lucian. Scutirile vor fi introduse de către diriginte. Da? Există posibilitatea ca anumite obiecte să fie scutite. Da? În baza documentului care va ajunge la diriginte, se poate face atât scutire pentru un obiect, dar și o scutire medicală sau o învoire poate fi înregistrată în serviciu, dar doar de către diriginte. Bun, vă mulțumim foarte mult. Am epuizat și întrebările din chat. Dacă mai sunt întrebări pe care dumneavoastră vreți să le adresați, aveți contactele echipei tehnice și oamenilor din partea platformei. Mihai, dacă mi se permite, o întrebare scurtă. Le-aș întreba pe cele două doamne director dacă ar exista un scenariu în care ar renunța la catalog și s-ar întoarce la catalogul clasic. Cum s-ar simți? Din punctul meu de vedere, m-aș simți precum un copil care a luat tableta și începe să facă să se supere și să aibă impresia că viața se termină. Bine, cu ghilimele de rigoare, da, ar fi, deși îl folosim de 2 ani de zile, deci nu e de mult timp, doar că ne-a ușurat extraordinar de mult munca. Da, m-aș simți ca un copil care a iei tableta din mână și nu mai are ce să facă și se pare că viața se termină aici.
Într-adevăr, să dispară acest catalog electronic ar însemna că ne întoarcem de unde am plecat și asta ar trezi o dezamăgire, pentru că noi am conștientizat faptul că digitalizarea este un instrument care ne poate ajuta și trebuie să ținem pasul cu această viteză în care se dezvoltă orice și oricine. Să ținem pasul. Mulțumim! Mulțumim foarte mult! Lucian, mulțumit de răspunsuri? Sunt foarte mulțumit pentru că astfel ni se validează că munca pe care o facem noi, pentru că e o echipă întreagă în spate, duce sau aduce valoare în viața oamenilor care folosesc aceste produse. Este esențial că din cunoștințele noastre și din ceea ce dumneavoastră spuneți, directorii, profesorii, atunci când ai adoptat o soluție digitală, nu ai cum să te mai întorci înapoi. Știi? E vorba, once you go black, you never go back. Aici Și nu să- e vorba de black. Da, e vorba de o lumină care îți descurcă lucrurile în Și zona. să nu uităm, aș păstra o esență. Sunt 10.000 de absențe care nu se mai regăsesc în catalog. 10.000 de ore în care copiii au stat la școală. Da, asta este crucial pentru ei. Am ajuns la finalul discuției noastre de astăzi. Am văzut împreună că digitalizarea nu este un moft și nici o simplă bifă birocratică, e o investiție strategică în educație, este timp câștigat pentru profesori, sunt șanse reale pentru elevi, toată lumea recomandă digitalizarea, probabil că fiecare școală își dorește digitalizarea. Sunt profesori care încă sunt reticenți, dar bineînțeles că există argumente și pentru orice om educat, binele și viitorul este un argument extraordinar și îl va înțelege în momentul în care va fi prezentat, evident, cu moderație și cu așa cum trebuie el să fie prezentat. Faceți din digitalizare un pas concret în școala voastră. Nu de așteptați anul viitor școlar, pentru că cine știe cum va fi. Există această fereastră în care este oferită gratuit opțiunea pentru a încerca să vedeți cum funcționează, a experimenta cu resursele dumneavoastră, pe modelul dumneavoastră, pe datele pe care le aveți, o soluție de platformă digitală. Educația are nevoie în acest moment mai mult ca oricând de curaj și de acest angajament. Mulțumim invitațiilor pentru exemplele lor, mulțumim participanților pentru întrebări, vă invităm să folosiți instrumentele disponibile. Principiul e foarte simplu, să lăsăm profesorii să fie profesori, nu contabili, nu secretari, nu tot felul de alte meserii care sunt onorabile, sunt demne de tot respectul nostru, dar fiecare cu specializarea lui, ca să spun așa, și e foarte important să le oferim copiilor școala pe care o merită și să demonstrăm că digitalizarea înseamnă șansa noastră de a trece de la vorbe la fapte. Până să vină de sus în jos, cred că e foarte important să se întâmple acolo, la nivelul comunității, pentru că veți genera, la rândul dumneavoastră, prin adoptarea unor soluții digitale, niște așteptări mai mari, o reacție la birocrație incredibilă, iar asta înseamnă până la urmă educație. Și pentru că dumneavoastră vă onorați meseria așa cum știu că o faceți zi de zi în fața copiilor, exemplul pe care îl dați e foarte important pentru ei, pentru că îl vor purta cu ei pentru toată viața. Și știți foarte bine asta. Eu, în calitate de fost elev, vă mulțumesc. În calitate de moderator, vă mulțumesc frumos pentru participare și să ne revedem la următoarele evenimente. Folosiți instrumentele digitale, citiți pe edupedu.ro știrile și analizele din educație, dacă vi se pare interesante, și să ne revedem sănătoși și cu bine. Pe curând, mult succes în noul an școlar! Numai bine vă dorim! Mulțumim frumos! Mult Și noi succes mulțumim! și